În fiecare an, pe 21 martie, sărbătorim Ziua Păcii Interioare. Ziua Mondială a Fericirii de pe 20 martie vine ca un antet acesteia. Legătura care există între cele două momente este făcută de grijile materiale și spirituale de zi cu zi. Uităm să ne descoperim liniștea interioară. De aceea, invitatul emisiunii Reginul în direct de vineri 20 martie, avocatul Mariana Pădurean, ne-a provocat să experimentăm cât este de ușor să ajungem la punctul zero al eului nostru. Vorbind de această zi dedicată păcii interioare, este vorba de 21 martie, fiind ziua de naștere a doamnei Shrimataji Nirmala Devi, care a fondat meditația Sahaja, care a adus pacea și liniștea interioară. Timp de 40 de ani a răspândit pacea pe tot globul. Shrimataji Nirmala Devi este primul învățător spiritual din istorie care reușește realizarea sinelui în masă. Nominalizată de două ori pentru Premiul Nobel în 1997 și 2000, deținătoare a multor titluri și premii, Shrimataji este colaborator partener UNESCO și folosește meditația Sahaja pentru a pregăti noi ambasadori ai păcii. În momentul în care intri în interiorul tău, găsești un ocean cu valuri, da? Dar dacă intri în adânc, găsești un ocean liniștit, un ocean plin de iubire, iertare și pace. Potrivit invitatului emisiunii, pacea nu se obține prin lozinci, ci doar atunci când descoperim acea energie interioară care sălășluiește noi în stare latentă. Suntem provocați să experimentăm, să descoperim singuri energia Kundalini, apropiind palmele la nivelul inimii și rostind cu încredere, doresc să-mi primesc realizarea sinelui. Facem experimentul, da, facem experimentul atunci, da? Da? Atunci poți să ridici palmele la nivelul, da, inimii, așa, și putem să spunem în gând sau cu voce tare, doresc să-mi primesc realizarea sinelui. Deci doresc să-mi primesc realizarea sinelui. Și cei care ne privesc pot să facă acest experiment, da? Da? Ce simți în palme? O căldură. O căldură, ceva. Este foarte bine. Deci nu e, să fim bineînțeleși, e prima oară, nu știam despre ce este vorba, da, simt o căldură. Da.